Bună ziua! Astăzi vom face o simulare de examen. Doamna Maria peste câteva zile va avea proba practică, adică examenul la conducere. Doamna Maria, vă rog să vă pregătiți pentru a porni în trafic. În momentul în care sunteți pregătită, putem să ne punem în mișcare. În următorul giratoriu urmăm prima ieșire, da? Rugămintea mea este ca în următoarea intersecție să mergem în dreapta. În intersecție dreapta, vă rog. În giratoriul care urmează, vă rog pe direcția înainte. Stimată doamnă candidată, schimbarea de bandă se semnalizează, nu? Da, uitați, scuze. 6 puncte de penalizare. Da. Vă rog ca înainte de pasaj să virăm prima stradă la dreapta. Și în intersecția care urmează, vă rog să mergem în stânga. Vă rog să trageți pe dreapta. Bun. Să executăm o manevră de mers înapoi, vă rog. Și vreau să vă apropiați de bordură, da? Vă rog să porniți și ștergătorul de parbriz. Rugămintea mea este ca în giratoriul următor să mergem în dreapta. În giratoriu urmăm prima ieșire, da? Mergem în stânga aici, vă rog. Vreau să facem o parcare cu spatele aici, lângă Skoda aceasta altă, da? Oprim și asigurăm, vă rog, mașina. Așa. Stimată doamnă candidat, să vedem greșelile care le-ați făcut pe traseu, da? A schimbat la un moment dat banda în apropierea giratorului de la Făget, fără să semnalizați. La semnalizare 6 puncte, iar la o plecare de pe loc ați plecat cu treapta a doua, da? Aici avem 5 puncte pentru folosirea incorrectă a treptelor de viteză, da? Deci, în total avem 11 puncte de penalizare, sunteți declarată admisă. Felicitări!